Hai, mă! Bă, chiar pe când am vrut să trag camera, exact. Oaciu! Fai, mă, cât o sărit! Da, mă, mai bine ai sărit. Hai că n-am noroc. De ce ai luat-o pe acolo, mă? Nu știu, dar... N-ai mai putut controla. Hai, mă. E greșeală, îți dai seama, că dar n-aș fi dat eu cu voie. Ăsta ce face? Te pe acolo e, bă. Băi, gândește cât a sărit aceea, bă. Nu, bă,